Salutare, bine v-am regăsit un nou episod podcast cu La Cap în aceea studio Tele7 ABC din cartierul militar. Eu sunt același Emil Călinescu și îmi păstrez tradiția interviurilor mele, lăsându-mi invitatul să se prezinte. Bună, sunt Cristina, manager la Teen Media Academy, școală de actorie și dezvoltare personală prin teatru. Sunt actriță și sunt pasionată și de cifre, oricât de ciudat ar suna asta în această combinație. Cristina este nu numai actriță și manager, ci este și calificată în auditorie. Da. Bun. Nu vreau să intri foarte mult în detalii, dar trebuie să ne spui ce face un auditor. Am început deja cu întrebările dure. Da. Ce este un auditor? O să încep prin a spune ce nu este un auditor. Nu este doar un contabil, nu este ANAF și nu este un consultant financiar sau un consultant fiscal. Ce este? Atunci ce este? Hai să facem un exercițiu de imaginație, că poate e mai simplu așa. Să presupunem că tu ai niște bani și nu vrei să-i ții la saltea și investești într-o companie. În principiu, dacă eu bani, eu cheltuie. Vor și eu, dar mergi cu mine pe exemplu ca să încerc să explic simplu. Dacă mi-a căzut, încerc. Dau Dumnezeu ajută. Tu ai câștigat la loto și te gândești ce să fac cu toți banii ăștia. Să vă șoc în continuare? Și investești într-o companie. Să zicem că e o companie care face, nu știu ce vrei să facă, produce ciocolată. Produce și vinde ciocolată, da? Dar tu ești acționar în compania asta, iar restul oamenilor din companie, angajați, diverse structuri, consilii, așa, se ocupă de business. Da. Pe tine te interesează foarte mult ca lucrurile în businessul în care tu ai investit să se întâmple cum trebuie, legal, corect, da? Astfel încât profitul să fie cât mai mare, tu, acționarul, să ții niște dividende. Aici intervine auditorul. Auditorul este cel care vine și verifică entitatea respectivă, în cazul nostru compania asta care produce ciocolată, face niște verificări în baza unor reglementări, să zicem, și apoi se întoarce la acționar și spune că am auditat informațiile financiare ale companiei care face ciocolată și îți spunem că e ok. Doamne ajută. Cu o anumită materialitate, într-un anumit set de reguli care există, sunt reglementări la nivelul fiecărei țări, funcție de anumite industrie. Bun, dar ce se întâmplă? Eu încerc să fiu avocatul diavolului acum. Te rog. Ce se întâmplă dacă auditorul spune că e ok, se dovedește să nu fie ok? Nu e bine. Păi nu e bine, dar răspunzi cumva juridic, penal, ceva? Da, există o răspundere pentru persoana care semnează raportul de audit. Acum, foarte important de menționat, nu sunt în această situație, da, de a semna raportul de audit. Acolo ajungi funcție de o anumită experiență și anumite acreditări pe care le ai sau o anumită experiență în acest domeniu. Eu mă ocup de coordonarea unor echipe. Avem misiuni de audit, mergem la diversi clienți, dacă mergem în continuare, pe exemplu, cu fabrica de ciocolată, mergem la fabrica de ciocolată și acolo începem să facem proceduri de audit. Bun, hai să luăm un pic în timp. Da, tu ai făcut liceu în Târgoviște, îmi scapă numele. Da, Colegiul Economic, Ion Ghica. Colegiul Economic Ion Ghica. Și acolo ai fost inclusiv în trupa de teatru al liceului, corect? Corect. De ce după liceu nu ai dat la teatru, ci ai dat la ASE? Este o întrebare bună. S-a întâmplat să mă potrivesc cumva de la început cu acest mediu economic. Eu am avut specializare contabilitate la liceu și s-a prins de mine treaba asta. Păi bun, dar ce avea în comun liceu economic contabilitatea cu actoria și cu mediul artistic? Actoria a fost întotdeauna o pasiune. M-a urmărit întotdeauna. Deci am ajuns la liceul economic pentru că în clasa 8-a, când a trebuit să decid, erau marile categorii uman și real, mate-info, intensiv, mate-info, zona asta, filologie, nu m-am regăsit în niciuna dintre categorii și atunci am zis, hai să încerc la Colegiul Economic, unde am totuși mai multe opțiuni și nu risc să mă specializez în ceva cu care nu știu ce să fac mai departe, adică matematică sau română, istorie, zona asta. Și a fost o cale de mijloc, liceul economic, și știam că e un liceu tare, încă mai e. Știam deja că are trupă de teatru și tot pachetul m-a încântat și am zis, ok, hai să încercăm aici. Bun,
Ai dat la facultate, ai ajuns probabil nu din prima auditor. Ce te-a îndreptat? Cam din prima. Din prima? Da, m-am angajat în acest domeniu în 2013, imediat ce am terminat facultatea. Și aici am rămas. Bun. Și apoi, cum de te-ai reîntors pe actorie? Cum m-am reîntors? Da. Deci pe parcursul liceului am fost foarte implicată în tot ce a însemnat acea trupă de teatru, până târziu, când deja bătea bacul la ușă și nu mai puteam, trebuia să mă opresc un pic să-mi văd de bac. Apoi am venit la București, la ASE. ASE-ul a venit ca o decizie naturală, poate să-i spun. Mă pricepeam la contabilitate, mi-era la îndemână, economie. Nu am avut atât de mult curaj încât să zic mă duc pe calea asta artistică 100%. Am venit la București și viața se schimbă când vii din alt oraș la București. Deși Târgu Mureș nu e deloc departe. Nu e deloc departe, dar nu e nebunia de aici. Cu atât mai puțin cum o resimțeam eu când am venit dintr-un Ok, e un oraș mic, cred. Da. Nebunia de aici, haosul, bine, acum îi spun dinamism, atunci mi se părea că e un haos. Bine, dar e o întrebare aici. Dar se pune, de ce n-ai vrut să faci facultate în Târgu Mureș? N-a fost niciodată o opțiune. Nu? Nu. Okay. Mi-am dorit să plec de acasă, nu știu. Era un trend, era o modă la noi la liceu, toată lumea venea la București pentru ceva. Că era SEC, era SLSPA, deci n-a fost o opțiune să rămân la Târgoviște. Știam deja că oportunitățile sunt în București și am început facultatea, am început la ASE, ușor dornică de a demonstra lucruri, de a învăța, de a studia. Și ai chis actorie pe pauză, cum ai vrea. Da, a pus un pic pasiunea, cel puțin în primii ani, până m-am acomodat, până, nu știu, am stat la cămin, viața de cămin e într-un fel, iar acomodare, oameni, nu mai ai intimitatea pe care o ai acasă, nu mai ai confortul pe care l-ai acasă, dar a fost una dintre cele mai frumoase perioade ale vieții mele, apropo, experiența la cămin. După care, deci am venit la facultate și undeva în 2017 am ajuns la Latin Media în calitate de cursant la o grupă de începători. Dar cum? Te-ai decis după 4 ani de la terminarea facultății că trebuie să fac ceva cu pasiunea asta, nu? Da. Am avut un click sau un declic, cum se spune. Deci mi-am văzut de facultate în prima fază de ASE, m-am angajat la o companie în domeniul auditului financiar cu care colaborez și în prezent, am dat și la master la ASE, tot în zona de managementul proiectelor. Tot în perioada facultății am fost în Portugalia cu o bursă, acolo un pic lucrurile s-au schimbat în sensul că am ajuns în Portugalia, aveam o bursă la o facultate de economie și cu ultimii bani din bursa pe care o primeam, mi-am căutat cursuri de actorie. Ce să facă un student cu banii din bursă? Da, aveam de ales să învăț să fac cursuri de portugheză, să învăț limba să-mi fie mai ușor acolo sau să fac cursurile astea de actorie pe care mi le găsisem eu. Oameni de 10 făceau portugheză, nu? Da. Deci nu știi portugheză aproape deloc? Bai, când eram acolo mai știam așa niște cuvinte, niște fraze de supraviețuire. Acum nu mai. Dar stai, tu ai dat examenele în engleză sau în cele după? Da, le-am dat în engleză, studiam în engleză, eram doar grupă de Erasmus, eram din toate colțurile lumii, dar era mișto, să știi, trăind acolo, cu atâția Da, era tractorie și portugheză. Da. Și apoi m-am întors, mi-am dat licența aici, m-am înscris la master, am început jobul ăsta în domeniul auditului și la un moment dat, cred că mi s-a așezat viața pe partea asta, s-au așezat toate și apoi am avut timp să-mi pun ideile, să-mi reașez ideile și gândurile și am căutat cursuri de actorie. Și de ce Tin Media? Hai să luăm de atunci, din 2017. Să-ți spun eu de ce am ales Tin Media în calitate de cursant. Acum, de exemplu, alegem pentru că tu conduci Tin Media. Da. Acum ar fi motivul mai simplu, nu? Da.
știam de teatrul în culise, fusesem la teatrul în culise. Eu în perioada asta continuam să merg la teatru, apropo, și făceam grupe de oameni care să meargă la teatru, fie că erau din Cămin, de la job, mergeam la teatru și fusesem la spectacolele teatrului în culise. Și la un moment dat, într-o seară, căutând un spectacol să merg la teatrul în culise, mi-a apărut cumva și Teen Media, cursuri de actorie. Ele cred că erau chiar pe același site la momentul respectiv. Da, la momentul ăla, adică de mult erau împreună cu spectacole în culise, spectacole Teen Media. Scrie în paranteză cumva. Da, ceva de genul acesta. Și prima oară când am văzut, am zis, interesant, uite, există o școală de actorie, frumos, mi s-a aprins beculețul. Au mai trecut câteva zile și apoi am zis, ia stai așa că eu am ceva determinat. Și m-am uitat pe site. Unfinished business, așa se cheamă. Da. Experiența la teatru fusese una plăcută de fiecare dată la spectacole și n-am mai căutat altă opțiune. Te-ai dus... Da, am simțit că trebuie să fie ceva acolo. I-am sunat, le-am zis că vreau să mă înscriu, asta era în ianuarie, tocmai ce urma să înceapă o grupă nouă în ianuarie. M-am dus fără niciun fel de ezitare, m-am înscris și am rămas acolo. Atunci era doar Cristian Bajora, nu? Doar el se ocupa cu grupea. El se ocupa și Vania. Păi bun, dar partea de actorie era el, nu? Te referi trainer la cursuri? Da. Era el și era și Alex Vlad. Era și Alex Vlad. Era. Da. Ok, Vania era partea de comunicare. Exact, Vania era partea de comunicare, se ocupa de înscrieri, că la ea am fost la înscriere. Bun, da. Da. Partea administrativă, ca Da. Bun, în 2017 te-ai înscris la Teen Media și grupa era de începători, nu? Da, începători. Și cât dura un modul din asta? Tot 3 luni, ca și acum. 3 luni, ok. Da. Bun, dar după aia te-ai înscris și la intermediar și la avansat. Exact. Dar calculul nu-mi iese, că scrie că până în 2022 tu ai fost cursantă Teen Media. Te-ai înscris de mai multe ori la avansat? Nu. În 2017 am intrat la începători, am avut primul spectacol undeva în primăvară. Ce spectacol? Ce spectacol? Supermarket, cumva? Nu, a fost mult mai târziu. Am făcut Bucăți din Caragiale și am avut scena din O scrisoare pierdută, am fost Zoe. După care am continuat cu modulele de avansați, am început să lucrăm și cu Alex, am avut spectacole și apoi am ajuns la grupa de elită. Deci avansat e fel de intermediar. Da. Și cine parcurge modulele de avansat și tot nu vrea să renunțe la pasiunea asta, este invitat să facă parte din grupa de elită. Dar stai, avansați mai multe module de unul singur? Pe vremea aceea eu am făcut cel puțin 3 module de avansați pentru că mi-amintesc cel puțin 3 spectacole pe care le-am avut. Bun, deci 3 luni, cum ar veni, 9 luni. Da, au fost mai multe, dar Da. 3 mi-amintesc acum, instant. 3 spectacole. Apoi am ajuns în grupa de elită, unde ajung cei mai consecvenți, pasionați cursanți și acolo am început lucrul la spectacole mai, cum să le spun, de învergură. Inclusiv Supermarket, pe care ți l-ai amintit tu. Supermarket a fost coordonat de Cristi, da. Da, eu mi-am amintit, l-am văzut să jucați în centru vechi la Diverta la etajul 3. Da. Sau poate cu da. Da. La Artist Cafe se numea. Da, Artist Cafe, bun. Dar între timp, tu te-ai înscris la facultatea de actorie. Da. De ce? De nebună. Asta mi-a adus mie pandemia. Această decizie. În 2020, în vara anului 2020, când toată lumea încă era mai panicată, mai retrasă, poate mai anxioasă pe alocuri, eu am plecat într-o vacanță mai lungă de o săptămână, da, deci mai lungă, unde am avut, cred, mai mult timp să fac ordine în... Ai plecat singură în vacanță? Nu, cu prietenul meu. Ok. Da, în Grecia. Și de la mare, de la soare, de la nu știu, am avut așa o perioadă în care am stat mai liniștită cu mine și cu gândurile mele
și am dat mai multă ascultare piticului care era undeva acolo, în spatele capului, de mai de mult, doar că niciodată nu-l băgasem destul de mult în seamă, probabil. Sau n-avusesem destul curaj, uite, poate asta. Și atunci perioada aia mai liniștită cumva, mai puțin haosată, m-a făcut să mă gândesc foarte serios la treaba asta și am zis că vreau neapărat să văd cum e. Deci cred că a plecat și dintr-o curiozitate din asta extremă, să văd cum se întâmplă într-un mediu academic. Tu ai avut și avantajul la admitere că făcusei modulele, adică... Da, m-a ajutat. Și m-a ajutat și pe parcurs m-a ajutat. Deci am luat decizia asta undeva în august 2020. Admiterea s-a dat în septembrie? Poftim? La Hiperion admiterea se dădea în septembrie? Exact. Aici. Decizia am luat-o în august, apoi ne-am întors și deja în următoarea zi de când m-am întors în țară, deja vorbeam cu Alex Vlad să mă ajute pe partea de pregătire, pentru că timpul era foarte scurt și n-aveam nimic, portofoliu, nu știam exact ce se întâmplă, cum se întâmplă. Alex m-a ajutat, am făcut pregătire cu el, de când am decis și până în ultima zi înainte de admitere. Dar menționez că nu m-am dus cu gândul să termin și nu m-am dus nici cu gândul să, fac vreo performanță din asta pe tot ce înseamnă la fiecare materie sau zona asta. Mi-am dorit foarte mult să văd și eu cum e. Și am zis, hai că poate rezist un semestru. Dar cum a fost? Aveai și job, lucrai în continuare. De asta, da. Lucram, dar era perioada în care lucram de acasă și n-a fost ușor, dar am reușit să le acomodez. Da. Cumva. Și facultatea tot de acasă făceai, nu? Asta a fost partea interesantă pe care eu n-am previzionat-o neapărat, nu știam că așa o să fie. M-am dus la admitere, am trecut de admitere, a venit momentul să începem facultatea. Cred că am fost la un curs sau două fizic la început, după care a venit o comunicare oficială conform căreia cursurile se vor derula online. Și primul semestru l-am făcut online. Până în... undeva în ianuarie. 2021, da. Da. A fost interesant. Cursurile, dar inclusiv partea practică să făcea tot. Da. Și cum anume? Prestai pe cameră, cumva, poți să zice, nu? Da. Aveam, nu mai știu pe ce ne vedeam, cred că pe Zoom, și aveam tot felul de exerciții pe care trebuia să le pregătim. La unele trebuia să prestăm pe cameră, cum foarte bine ai zis. Profesorii și-au dat toată silința ca să reușească să acomodeze lucrul așa, online. Adică era complet nou pentru toată lumea. Bun, dar conform CV-ului tău, tu ai fost cursantă din media până în 2022. Deci tu erai și cursant din media, erai și student la actorie, nu? Da, deși cumva mai puțin implicată în perioada în care am fost la facultate. Da, adică am dozat energie. Dar jucai în spectacole grupei de elită, nu? Da. Cred că 2 spectacole am scos în perioada aia, dacă mă ajută memoria. Acel supermarket, cred că l-ai scos atunci. Nu, ăla a fost înainte. Am scos, cred, Omul cu o singură aripă și am mai avut coordonat de Cristi și am mai avut un spectacol coordonat de Alex Vlad, un fel de teatru documentar despre COVID. Se numea Spre ce ne îndreptăm România. Ok. Da. Am notat pe la văzut. Da, un proiect foarte interesant. Oare mai sunt filmări și... Uite că trebuie să mă uit. Eu am o bază de date imensă cu toate proiectele. Trebuie să mă uit. Adică a fost unic. Un proiect unic care a documentat perioada de pandemie și a documentat emoțiile și trăirile oamenilor. Păi bun, dar spectacolul respectiv de câte ori s-a jucat? 3-4 ori, poate. Doar atât? Da. Okay. Da. Probabil de-aia mi-a și scăpat. Bun. Și tu ai terminat la clasa Adrianei Trandafir, nu? Și Diana Mihăiță, da. Ok, Diana Trandafir și Diana Mihăiță.
Și acum îți pare rău, te bucur că ai făcut facultatea? Cu siguranță nu-mi pare rău. A fost o experiență care a contribuit la formarea mea profesională, dar și personală. Mai mult decât am crezut eu inițial când am dat la facultate. Nu, a fost o experiență... Hai să întreb așa atunci. Nu regrezi că n-ai făcut-o mai înainte? Nu. Nu? Nu, cred că așa a trebuit să se întâmple. Și cred că a contat faptul că am intrat în universul ăsta cu o doză de maturitate. Cred că a contat. Dar erai singura? Nu erai la 19 ani sau erau mai mulți colegi? Nu. S-a întâmplat să fim mai mulți colegi, eram destul de amestecați, așa. Cred că jumătate aveau 19 ani, deci terminaseră liceul și abia intraseră la facultate, iar cealaltă jumătate era un mix de persoane. Mai erau, eu aveam o vârstă când am intrat la facultate și mai erau persoane apropiate de vârsta mea, nu de 19 ani. Cu unii dintre ei țin legătura și acum, de altfel. Ne poți da exemple de câțiva colegi cu poate au ajuns actori importanti? Exemple de câțiva colegi. Ți-o dau exemplu pe colega mea Irina Munteanu, care activează în domeniu și cu care am și niște proiecte Latin Media. O să am niște proiecte și Latin Media. Cu cine am mai fost eu în grupă? Doamne, îmi scapă numele. Alexia Mocănescu? Da. Da? Alexia Mocănescu, am fost cu ea în grupă. Am avut-o și eu uitat. Cred că ai văzut interviul cu ea? Nu, știu că ai avut o invitată, dar n-am apucat să-l văd. Am văzut că ai postat videoul. Nu prea mai știu dintre cei... Adică îmi știu colegii, dar nu știu exact cine ce mai face. Știu de Irina pentru că am rămas într-o relație mai apropiată. Ok. Și ai terminat în 2023. Master nu intenționezi să faci sau să te specializezi? Așa zic acum, nu. Afirm? Suntem în 2025? Da, iată. O să vedem acest interviu peste 2 ani, 3 ani. Da. Și o să constatăm că Cristina s-a înscris de Torbădăul luni. Bun. Acum tu joci la teatru în culise și 2 spectacole ca actriță, hai să zicem, profesionistă, nu? Da. Femei de Manhattan. Da. Și Nopți albe. Da. Bun, hai să le luăm pe rând. În ce ordine au apărut? Întâi Femei de Manhattan, nu? Am început să lucrez mai întâi la Nopți albe, dar a ieșit mai repede Femei de Manhattan. Da. Pentru mine Femei de Manhattan n-a fost primul. Bun. Da. Cum au decurs lucrurile? Ai dat casting? Nu. A venit de la sine ideea proiectului. Noi făcusem, are o istorie proiectul, noi făcusem pe vremea când eu eram cursant, Femei de Manhattan a fost făcut în cadrul Teen Media, deci cu amatori. Și s-a bucurat de o oarecare apreciere, proiectul respectiv a fost o experiență bună pentru toată lumea care a lucrat la el și a rămas din nou un pitic undeva în spatele capului cu acest proiect. Și așa a venit ideea cu el. A fost unul dintre cele mai longevive spectacole de la Teen Media, de fapt, acum că mă gândesc. S-a jucat și el la Artist Cafe pe vremea respectivă. Cred că nu arată pe asta. Eu mi-am amintit de Supermarket și l-am plăcut să-mi plăcuse textul foarte mult. Femei de Manhattan e un spectacol tip, nu știu cum să zic, concert, ca să zic așa. Spectacol de atmosferă, de atmosferă. Nu mai știu dacă l-ai văzut la vremea aia. Am văzut doar câteva la Artist Cafe, nu foarte multe. Da. Mi-mi plăcea că avea o bere Tennessee romană, adică știu și eu locul ăla. Ok, bine. De fiecare dată mă duceam, nu, trebuie să iau bere Tennessee romană, e destul de scumpă, dar... Da, și așa a apărut proiectul în primăvara trecută, am început să lucrăm la el și a apărut în septembrie. Da, în toamna anului trecut, da. Da. Bun, ești tu cu Claudia și cu... Cu Claudia Moroșanu și cu Patricia Ionescu. Patricia, ok. S-a bucurat de succes, adică consider că e un spectacol de succes al tăcurii în culise? Aș lăsa
publicul, să zic asta, eu pot să-ți spun... Păi nu, tu ești economistul, tu zici de casări. Tu zici de casări. E bine. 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 Asta vreau să aud. E bine. Că eu ca public, eu știu, am văzut, mi-a plăcut, mai realitatea nu pot să zic. Da. A fost jucat la Teatrul în Culise și a fost găzduit la un moment dat și la Teatrul Național și în continuare va mai fi. Eu l-am văzut la TNB. Da, ai dreptate. Da. Eu l-am văzut la TNB și am zis că aș vrea să-l revăd, nu știu ce, n-am mai apucat. Deci numai la TNB l-am văzut. Bine, o să zic ceva, dacă vrei să tai la montaj, nu știu. Mă simt mult mai bine jucându-l la Teatrul în Culise. Mi se pare că este de o atmosferă care se potrivește foarte bine în spațiul intim al Teatrului în Culise. Și o să spun că n-am de ce să tai, pentru că asta este și ceea ce simt eu și cred eu, dar nu neapărat de spectacolul ăsta. În general, un spectacol se joacă cel mai bine și respectiv cel mai bine acolo unde a fost gândit inițial. Da. Așa că sentimentul meu, pronosticul meu este că o să simt un pic altfel în teatrul lui mamă, ca să spun. Da. Sau tată. Da. Deci, n-am de ce să-l tai, dar pur și simplu așa să nu merit atunci. Adevărat, sunt unele spectacole care efectiv nu au gazdă, care se joacă ba la infinit, ba la trupelor independente. Acolo nu poți să spui că e acolo mai bine decât acolo, dar la voi, da. L-ați gândit, l-ați repetat, l-ați conceput, l-ați conclus. Da. Spune-ne despre Nopțile Albe, după un text de Kafka. Dostoevski. Asta nu tăiem la montaj. Bun. După un text de Dostoevski. Eu aveam pe Dostoevski în cap, am zis Kafka. Perfect. Bun. Spune. Cum am ajuns în proiect, îl știam pe regizor, pe domnul Andrei Cotarcea. Îl știam cumva din prisma Teen Media. Fusese invitat la un... Cerere în căsătorie, parcă a făcut, da. A făcut cerere în căsătorie, da, și cred că înainte fusese invitat la Teen Media, la niște evenimente ca și tine. În orice caz, știam de dumnealui, fusesem la spectacol, la cerere, în căsătorie cu Grațiela Popa și Radu Catana și îl aveam pe Facebook, asta cu certitudine, și a lansat la un moment dat acest casting call, sau nu știu cum să-i spun, că are nevoie de actrițe așa, pentru un spectacol sau pentru mai multe spectacole pe care voia să le facă. În perioada aia eram foarte liberă, perioadă cam acum, anul trecut pe vremea asta, i-am scris și așa a început. Mi-a dat textul, l-am citit, m-am dus la o citire. Dar textului... Citisei novela înainte? Nu citisem novela. Mi-a dat, am citit, apoi ne-am întâlnit pentru o primă lectură și apoi a zis ok, rămâne stabilit și ne-am apucat de... Dar el stabilise deja cu Teatrul în Culise că va monta în culise sau pur și simplu a fost adoptat ulterior de Teatrul în Culise? Nu, e un proiect independent care se joacă la Teatrul în Culise, dar și în alte părți. Adică l-am jucat și în alte spații. L-am mai jucat la TAC Pandora. La TAC Pandora, ok. Da. Și o să-l jucăm și la Teatrul Național în vară. Găzduit. Da, găzduit, clar. Ok, deci se joacă și la TNB, interesant. Pe ăsta l-am văzut într-adevăr în culise. Da, până acum n-am mai fost la găzduit de Teatrul Național, urmează pe 26 iulie. Iulie. Ok, 26 iulie. Ok, interesant. Da. Dar la asta nu simt nevoia să mă duc în altă parte, că l-am văzut la el acasă, ca să zic așa. Da. Dar Femei de Manhattan, într-adevăr, ar suna... Ok. Spune-ne de personajul tău din Nopți Albe. Să știe, să afle și telespectatorii despre ce e vorba în acest spectacol. Este o poveste de dragoste tristă, melancolică, care te pune pe gânduri. E un pic ruptă de realitatea zilelor noastre, în sensul că povestea a fost scrisă undeva 1850. Însă, ce am putut să observ ca feedback de la public, de la inclusiv, nu știu, oameni pe care nu-i cunosc și care au venit la spectacol, dar și oameni pe care îi cunosc, prieteni, așa, oamenii se regăsesc în poveste, în tot ce înseamnă ideea asta de iubire neîmpărtășită sau drumuri care nu tot timpul se intersectează, drumurile unor oameni care se iubesc sau un oarecare sacrificiu pe care uneori ai ajuns să-l faci pentru că trebuie.
Este vorba despre Nastenka, care este la o vârstă fragedă, este o fată căreia părinții au murit, este orfană, trăiește cu bunica, nu are prieteni, bunica este oarbă, ea își petrece majoritatea timpului citindu-i bunicii sau croșetând, zona asta de activități, până într-o zi când apare un chiriaș. Bunica primește un chiriaș, nu se ajunge cu banii și atunci are nevoie de acești bani de chirie. Se îndrăgostește, ea este deja, tristă cu viața pe care o are, se îndrăgostește de acest chiriaș. La un moment dat, chiriașul trebuie să plece din oraș, să renunțe la această chirie, dar îi promite că într-un an se întoarce la ea și că vor fi fericiți împreună, că se vor căsători, pentru că acum nu are ce să-i ofere. Ea își petrece următorul an din viață sperând și așteptând, deci își pune toată viața în această promisiune, iar peste un an se duce în locul în care a stabilit cu el că se vor reîntâlni, și el nu apare. Iar pe parcursul acestei nopți de așteptare se întâlnește cu visătorul din novelă, care și el are niște gânduri ale lui și nu-și găsește locul în viață. O vede pe ea, se îndrăgostește de ea, ea este în continuare disperată și îl așteaptă pe chiriaș. Așteptarea se prelungește pe parcursul a 4 nopți, se desfășoară novela, până la urmă când se convinge că nu o să mai vină, chiriașul zice, bine, hai, rămân cu tine, cu visătorul, iar la final... No spoilers. Iar la final vă invit să vedeți Nopți Albe la Teatrul în Culise. Bun, dacă tot ne-ai povestit atât de detaliat, zine și de Femeile de Manhattan. Eu îl caracterizez drept un spectacol de atmosferă. Intri în atmosferă, da. te simți bine, din motivul ăsta poți să te duci să-l revezi. Că nu este o chestie, o poveste atât de, cum să spun, relevantă nu-i povestea, e atmosfera. Da. Dar spune-ne pe așa e. În Femei de Manhattan este vorba despre 3 prietene foarte diferite, dar cumva cu problemă comună. Problema comună fiind dragostea sau bărbații, cum să zic. Avem personajul Claudiei Moroșanu, care este personajul cel mai echilibrat, dacă mă întreb pe mine. Cel mai rațional, da. Da. Avem personajul Patriciei Ionescu, care este această femeie care nu găsește și ea pe cineva potrivit cu care să aibă o poveste de dragoste. Și este personajul meu, Chris, care este femeia măritată, dar nefericită în căsnicie și care are tot timpul nevoie de mai multă atenție, mai multă aventură și simte uneori că lumea se învârte în jurul ei. Este pe alocuri superficială, este pe alocuri preocupată de zona asta de modă, socializare, ajunge să aibă o aventură, deși este căsătorită. Nu, tocmai pentru că este căsătorită. Asta s-a chemat aventură, adică. Da, dar de fiecare dată se întoarce la prietenele ei pentru orice problemă pe care o are. Ok. Da. Spune-ne acum că tu te ocupi din anul 2022 sau 23. Din 22, da, din toamnă. De teen media. Da. Bun. Ideea a fost așa, corectează-mă dacă greșesc. Cristi Bajora cu Vanea au plecat în America. Corect. Și au renunțat la cele 2 entități, cele 2 afaceri. Teatru în Culise și teen media. Și tu ai preluat teen media. Da. Bun. În primul rând, spune de ce ai vrut să preiei teen media. Cum s-au întâmplat lucrurile. Într-o seară de primăvară, parcă, eu pe vremea aia făceam parte din grupa de elită, deci vorbim de momentul aprilie 2022.
Făceam parte din aprilie-mai 2022. Făceam parte din grupa de elită, ne vedeam de treaba noastră cu proiectele de la grupa de elită. La un moment dat, într-o seară, Cristi ne-a chemat pe toți cei din această grupă la teatru să avem o mică discuție. Noi mai aveam discuții despre viitoarele proiecte, cum a mers sau cum n-a mers un proiect, adică n-a fost ceva neobișnuit. Doar că atunci când a făcut această întâlnire, această reuniune, a fost prima dată când ne-a spus că uite, eu am obținut această viză foarte importantă pentru America și îmi doresc să merg acolo să am un nou început. Ne-a spus că este realist și că nu se poate ocupa de la distanță în continuare de activitatea Teen Media și că, din păcate, decizia rațională este să vândă acest business. Pe termen foarte scurt, la auzul veștii, mie și cred că și celorlalți dintre colegi, ne-a picat cerul în cap, ca să zic așa. Pentru că era vorba de locul nostru unde ne petrecusem deja atât de mult timp, ani din viața noastră și... Pentru voi era aceeași cu dacă era proprietar Cristi Bajoara sau altcineva? Nu neapărat, pentru că această idee a vânzării putea să vină la pachet cu niște schimbări. Adică putea să fie preluat de cineva care poate, nu știu, deja avea alte business-uri, poate avea deja teatru, se schimba locul, se schimba direcția, se schimba strategia, modul în care faci proiecte, modul în care îți propui să lucrezi cu oamenii, într-un anumit fel, cel mai important, de fapt, lucrul cu oamenii. N-a fost, adică pe termen scurt a fost... Un șoc. Da, exact, un șoc. Nici el nu știa exact ce o să se întâmple, era în discuții din ce mi-amintesc acum, cu mai multe persoane, adică vestea era complet publică, evident, pentru că avea nevoie cât mai repede să se întâmple lucrurile, apropo. Plecarea urmând să fie în câteva luni, în acel an. Și discuția la momentul respectiv s-a terminat așa, cu el care a informat cursanții că, uite, urmează să se întâmple chestia asta, funcție de cine va fi cumpărătorul și cum se vor așeza lucrurile, vedem ce se întâmplă, cum se întâmplă. Și asta a fost atunci, în primele zile de la aflarea veștii, șoc. Și apoi mi-amintesc la câteva seri după întâlnirea asta, mă duceam la Târgoviște cu prietenul meu și vorbeam pe drum. Tu ce mi-ai făcut? Și la un moment dat îi povestesc de lucrul ăsta. Uite ce veste. Și să vedem ce o să se întâmple, că uite, noi lucram și la spectacol și nu se știe și așa. Și el a început să mă întrebe lucruri despre Teen Media și ce se vinde mai exact și cum o să fie și cine ar cumpăra și a început să mă întrebe aplicat lucruri despre chestia asta și în timp ce vorbeam cu el mi s-a aprins acest bec. Da. Prietenul tău tot economist e? Cumva, da. Ok. A lucrat foarte mult timp în domeniul financiar, consultanță financiară și în continuare este tot în zona asta. Da. Gândire de economist. Da. Și așa el nu cred că cu siguranță n-a făcut-o cu intenție. El a pus întrebările dintr-o curiozitate intrinsecă pe care o are, doar că în mine a trezit alte gânduri, curiozitatea lui și a mai fost un lucru foarte important. Mi-am dat seama că eu niciodată, în anii în care am fost la Teen Media, care ani au fost diferiți, uneori am fost mai implicată, alteori am fost mai puțin implicată, uneori am simțit că rup norii, alteori am stat mai calibrată. Mi-am dat seama că niciodată în anii ăștia eu nu mi-am pus problema vreodată să mă opresc din tot ce fac la Teen Media. Adică să opresc povestea asta cu cursurile de actorie și dezvoltarea personală. Adică era o parte atât de integrantă a vieții mele, încât nici măcar nu conștientizam că e atât de în mine.
Și toate astea puse cap la cap m-au făcut să-i scriu lui Cristi și economistul i-a cerut un raport de evaluare. Așa a început Ok. această tranzacție. Și tu erai la un moment dat și proprietară și cursantă? Aproape. Aproape, da. În septembrie 2022, da, eram deja în poziția asta. Pentru că... Îți zicea șefa să nu Alex, da, nu? Poftim? Cine? Alex, da, sau cu cine lucrai? Da, nu. Da, lucram și cu Alex în perioada aia. Da, a fost o perioadă puțin ciudată la început și nu mi-a fost ușor. Adică aș minți dacă ți-ai spune că a fost ușoară tranziția. Dar așa s-a întâmplat pentru că aveam un spectacol la care lucram, era în curs. Eu între timp am analizat din media, am cumpărat-o. Spectacolul a ieșit în septembrie. Eu în septembrie deja aveam contractul semnat. Știi? Și abia apoi din octombrie oficial n-am mai făcut parte din grupa de elită, care și ăsta a fost un lucru greu, n-a fost ușor, n-a fost ușoară tranziția, repet, și de atunci am început să mă implic oficial și activ în tot ce înseamnă management în media. Da. Bun, da, ești și trainer din câte am înțeles în media, nu? Sunt trainer la grupele de adolescenți pe care le avem. Noi avem cursuri de actorie și dezvoltare personală pentru adulți și adolescenți. Iar la adolescenți sunt trainer la modulul de începători. Și ce trainer mai sunt în afară de tine la adolescenți? La adolescenți suntem așa, eu, Alex Vlad, Valentina Boldurescu, am colaborat cu ea până în perioada asta, iar din această vară ne mărim echipa. Nu știi cine a așteptat? Ba da, știu, dar nu știu să zic că în premieră acum contractele sunt aproape semnate. Aproape semnate. Da, pot să-ți spun că echipa se mărește cu încă 2 traineri. Doar pentru adolescenți sau pentru toată? Încă 2 traineri pentru adolescenți, iar în general se mărește cu 4 traineri în total. Deci asta înseamnă că o să mai avem și la adulți încă 2 traineri. Bun, dar spectacolele voastre, unde putem vedea, unde sunt? E pe site-ul Teen Media, nu? Nu. Spectacolele care sunt lucrate de grupele de amatori sunt anunțate pe pagina de Facebook și de Instagram. Teen Media. Okay. Da, tot timpul și postare și story. Pentru grupele de elită tot acolo? Da, tot timpul pe paginile de Instagram. E destul de greu să pun pe site în timp real pentru că e mediu dinamic și atunci n-aș apuca cu suficient de mult timp înainte să pun pe site, oamenii să vadă, așa. Avem pe site o colecție de spectacole. Înregistrate? Nu, spectacole care sunt în portofoliul Teen Media, cu afișe, cu distribuții, cu coordonatori, astfel încât să se vadă că avem un portofoliu de spectacole. Dar tot ce se întâmplă în perioada actuală, Instagram și Facebook. Ok, spune-ne, și aici e o chestie la care am fost și eu implicat la un moment dat, despre aveți la finalul fiecărei grupe, se cheamă, cum e, concurs, vreau să fiu actor. Vreau să fiu actor, da, gala. Așa, da. S-a mai păstrat, mai faceți în continuare, nu? Anul acesta vom avea ediția cu numărul 10. Eu am fost invitat de 3 ori. Așa. Și am fost în juriu. 3 sau 4 am fost cu Gabriela Horezean, am fost cu Ștefan Caraman, am fost o dată cu Claudia Moroșan. Noi eram grupe câte 3. Am fost cu Claudia Moroșan, am fost și cu Teo Herghelegiu, că atunci am cunoscut-o prima oară și apoi m-a invitat la un festival pe care l-a organizat la Arad. Și am mai fost cu Răzvan Ilie, dacă mă înșel, odată, în juriu. Și am fost dinainte să se ocupe Cristina, să ocupa Vania inițial, că ea m-a invitat, ea și cu Cristina Bazeră nu a invitat. Da. Și apoi eu nu știam că nu mai e, adică știam că Cristina Bazeră a plecat, dar nu știam că nu se mă ocupă și atunci am lăsat-o pe Cristina. Iată. Dar, repet, eu cred că am fost de 3 sau 4 ori cred că am fost.
Dar spune-ne, în primul rând, cum a venit ideea asta să faceți un fel de gală cu... Ideea a venit mai de mult undeva tot în perioada pandemiei. Da, că prima oară era în pandemie, că statele erau închise și noi eram... Exact. Și dacă nu mă înșel, la prima ediție a fost filmată, nu a fost... Atunci nu a fost, da. Cred că nu a fost cu... A fost ediția a doua sau a treia, da. Da. Și cred că și la a doua ediție, nu știu, cred că oameni cu măști, poate încă era așa. Cum a apărut ideea? Ideea a apărut când eu eram un simplu cursant, deci nu știu să-ți spun exact care a fost procesul din spatele ideii. Cred că este un rezultat bun al pandemiei, iată. Oamenii s-au pus la o masă, s-au gândit ce se poate face și ai și câștigat la vreuna din ediții? Bă, Doamne, nu mai știu. Ideea e că pentru telespectatori sunt 3 premii, cel mai bun actor, cea mai bună actriță și cel mai bun spectacol, atât. Da. Adică dacă ar fi câștigat, putea să câștige cea mai bună actriță sau eventual... Sau cel mai bun actor, nu? Sau cel mai bun spectacol, da. Cu totul spectacolul, da. Da. Cred că nu am câștigat, dar în apărarea mea am participat, cred că la 2 ediții de Vreau să fiu actor. Eu în calitate de cursant, pentru că deja eram cu facultatea și apropo de ce spuneam mai devreme cu dozarea efortului, mi-am păstrat proiectele la grupa de elită din perioada respectivă. Să vedem dacă mă jură sau nu. Când nu ai câștigat, eram eu în juriu sau nu? Nu știu, dar o să caut și o să revin. Îți las comentariu. Să vedem dacă o să mai calc vreodată pe să Îți las în comentarii. Cred că am participat la ediția a 3-a. Atunci a fost. Deci din cauza ta. Cred că la ediția a 3-a, nu mai știu, trebuie să verific, și a 4-a probabil, nu mai știu. Deci, da. Deci trebuie să avem o discuție în cazul ăsta. Lăsăm așa, parcă se șefă. Eram cu Ștefan Caraman și cu Gabriela Fărăzean și eu fiind cea mai tânără din juriu, eu ascultam părerile lor și uneori erau, eu zic asta, eu zic același lucru. Eu eram, și dacă îi contra, zic ce îl folosești. Zic, în primul rând, sunt niște oameni cu experiență și niște oameni vei sau acolo să învăț, la modul propriu. Adică doar la ceva bun spectacol. Noi oscilam care e cum să dăm, pentru că oscilam între mai multe. Dar în rest, cel mai bun atunci, cel mai bun activități unite și acum, erau niște chestii clare. Da? Da. Iată, din culisele juraților. Da. Atunci a fost primul când era Vania. Și când venise Vania să scrie, Vania a scris foarte frumos. Gândea caligrafic, zic, așa scrie tot timpul sau scrie acum? Da. Și uite, așa am ajuns la ediția 10 anul ăsta. Și când va fi? Modulul o să înceapă în septembrie, iar gala va fi în decembrie. Am fixat-o deja, să știi, nu mi-amintesc din cap acum, dar este... Dar cred că e o gală acum, pentru grupele care termină acum, sau nu mai e? Pe 12, nu, imediat, îți spun, să rămână stabilit. O gală acum la ce anume? Păi nu sunt module acum în desfășurare? Ba da, altele. Păi altele, dar nu se termină cele cu o gală? Ba da, altă gală. Pe 13 decembrie o să fie gala Vreau să fiu actor anul acesta. Într-o sâmbătă? Da. Așa, păi și acum nu mai o gală... Ba da, hai să-ți povestesc. La adulți avem următoarea structură. Modulul de începători de 3 luni, care este obligatoriu pentru toată lumea care vrea să înceapă povestea asta la Teen Media. După cele 3 luni, urmează modulele de avansați. Doar că avem 3 concepte diferite de modul. Un concept este Vreau să fiu actor, despre care am discutat deja. Mai avem conceptul Academia de Teatru, care este acum, vara, și mai avem laboratorul de creație. Deci în fiecare modul se întâmplă lucrurile diferit. Tot pe parcursul la 3 luni, tot de 2 ori pe săptămână, se termină cu un spectacol, cel puțin un spectacol, fiecare modul, dar lucrurile se derulează diferit. Bun, care e diferența între ele? Deci, la Vreau să fiu actor, avem ideea asta de echipe, da? Facem echipe din grupele de avansați și grupa de elită.
Există un fel de casting, fiecare cursant își pregătește singur, fără ajutor profesionist, un mic moment, care poate să fie, nu știu, monolog, moment de improvizație, stand-up, roast, ce vrea el, vine în fața unor antrenori, cam ca la Vocea României, își prezintă momentul. Și să tot cu... Antrenorul, dacă apreciază momentul și vrea să ia cursantul la el în echipă, ridică steluța. Nu te întorci cu scaunul? Nu te întorci cu scaunul, că nu avem scaun din ăsta care se întoarce, dar avem steluțe. Și ridică steluța. Și așa se formează echipele, da? În funcție de momentele fiecărui cursant. Apoi, fiecare echipă formată, sunt 3 echipe, are la dispoziție 12 repetiții să ridice un spectacol de teatru. Rezultă 3 spectacole care se joacă în această gală. Da. La gală vine juriu, un juriu obiectiv, independent, da? Iată. Deci de nu mai spune zi. Am înțeles, bun. Care vizualizează pe parcursul unei zile întregi toate cele 3 spectacole. Care sunt maxim o oră și jumătate. Maxim o oră. O oră acum? Da. Știu că eu când am asistat la un dat era 1-2 ore și jumătate. Nu, o oră este regula, se mai duc unele într-o oră și un sfertul academic, trecem cu vedere așa aici, și se acordă premiile pe care le-ai menționat și tu. Bun, ăsta este un modul. Alt modul, Academia de Teatru, cel care începe acum. Ce se întâmplă în Academia de Teatru? Avem invitați. Traineri invitați. Fiecare trainer invitat face un fel de masterclass, dacă vrei, adică vine, avem o mică sesiune de podcast, cam ca aici, fiecare invitat e intervievat de Alex Vlad, ne povestește puțin despre el, invitatul, cum a ajuns să fie actor, ce îi place la meseria asta, ce nu îi place, habar n-am. Cursanții pot să pună întrebări dacă au curiozități despre invitat, iar în general iar apoi invitatul lucrează un set de exerciții alese, gândite de el cu cursanții, pe metoda lui. Și cine sunt invitații acum? Și asta vrei să-ți spun? Nu se știu, adică să testeze. Încă nu i-am anunțat. Ai, nu? Deci acum încep modurile. Acum, în cât e azi? Mâine avem prima întâlnire. Dacă intervianul ăsta are o să facă mai încolo. Da. Mâine avem prima întâlnire cu cu grupa de avansați, unde o să fim... Deci mâine o să faceți public numele... Da, mâine doar o să ne vedem noi cu cursanții, noi, eu și Alex Vlad, pentru o primă reuniune și apoi de săptămâna următoare o să avem primul invitat. Pot să-ți spun cine au fost invitați la ediția trecută și mai pot să-ți spun că am păstrat invitatul surpriză până în ultimul moment. Așa, bun, spune. Am început ediția cu Ionuț Iftimiciuc. A deschis acest modul. Oricum e actual în culise. Exact. A mai fost pe la noi Claudia Moroșanu, a mai fost Radu Catană, a fost și Patricia Ionescu, Dorin Enache. L-am auzit și pe Dorin Enache aici. Uite, n-am văzut interviul cu el. Cam imediat pe Claudia, cred că 2-3 săptămâni. Mihai Bădoi, Răzvan Ilie au trecut. A fost colegul meu de juriu. Da. Dar pot să zic legat de podcast că i-am dat lui Alex Vlad o idee, pentru că am filmat interviul cu el la Teatrul în Culise. Păi așa ți-ai început podcastul, vezi? Cu Alex la Teatrul în Culise. Deci i-am dat o idee. Da. Idee de podcast. Iată. Chiar mă bucur. Mă uitam acum, eu eram dezamăgit de numărul de vizualizări la episoadele mele și mă uit la podcastul TNB. Zic, bă, ăștia stau mai prost ca vine. Stau mult mai bine la partea de abonați, dar oamenii nu se uită. Zic, bă, dacă nu se uită la podcastul TNB, ce pretenție am dat? Da, nu știu ce să zic. Deci, văd podcastul TNB, zic, bă, o tristețe la vizualizare. Și eu nu zic pe partea calitativă, foarte bun. Deci eu am uitat la 2. Zic, băi, dar de ce nu se uită oamenii? Uite, chiar e bun. Deci, la modul serios. Poate nu este suficient de vizibil? Dar asta e o problemă, pentru că eu n-am. Dar TNV are vreo 7 oameni la comunicare. Dacă plătești 7 oameni de PR, da. Pune-i să-ți promoveze și podcast. Da. Adică tu ai plătești 7 oameni ca să facă ce? Să scrie comunicate? Păi, îți faci cu timp. Da, poate ar trebui regândită strategia acolo pe partea de vizibilitate, comunicare. Adică nu zic, TNB are niște spectacole care se vând imediat. Și probabil că ei consideră că e și un e suficient. Da, și nu e. Pentru că și la TNB este un spectacol la sala mare să vinde imediat, dar în același timp să mai joacă vreo 3 spectacole. Da.
da. Și la ăla nu se mai gândește lumea. Ca și sala media, sala mică, și sala pictură și... Da. Nu știu ce sală au închiriat cei de la în culise, cred că pictură sau media, nu mai știu. Sala cu scaune roșii, cred că este pictură. Pictura, nu? Da. Oricum, eu le diferențiez foarte puțin. Pentru mine există sala mare Și restul. și este. Dar sala mare nu. Bun, să găsesc eu cu ea. Deci cam așa se întâmplă la Academia de Teatru. Cursanții lucrează cu invitați, apoi aprofundează cu Alex ce propun invitații, apoi începe lucrul la un spectacol. Am înțeles. Dar nu pot să evit întrebarea asta. De când a plecat Cristi Bajora, ce anume s-a schimbat la Teen Media? Uite asta, conceptele de modul de curs la avansați. A fost ideea ta? A fost ideea? Teen Media nu e un one-woman show sau un one-man show sau nu știu cum se zic. A fost rezultatul unei munci de echipă. Păi bun, echipa o pune în aplicare, dar ideea unuia, nu? Sunt ideile mele și ale lui Alex Vlad în principal, cu care colaborez intens și cu care el gestionează toată zona de adulți. Este lead trainer, să zic așa, trainerul principal pe partea de adulți. Și avem întâlniri în care discutăm cum merg lucrurile, cum se întâmplă. Depinde mult și de numărul de cursanți pe care îi avem, depinde mult și de energia cursanților, pentru că sunt multe idei care vin din energia lor sau din dinamica în care ei... E bun, dar voi anunțați un număr de locuri, nu știu, 20 de locuri. Nu se ocupă toate? Ba da, tocmai, iar 20 e foarte mult. La grupa de începători avem un număr minim și un număr maxim de locuri cu care lucrăm, dar după aceea la avansați, avansații pot să ajungă la, 30 de cursanți. Se împart în mai multe grupe. Bun, și care e numărul minim, care e numărul maxim la începători? La începători, noi începem o grupă în momentul în care se formează numărul minim de 7 cursanți, iar numărul maxim este de 14 cursanți. Deci dacă mai mult de 14 nu faceți mai multe grupe? Dăm start la o nouă grupă, da. Okay. Deci, da. practic, voi scrieți tot timpul, nu știu, dacă vin 7 prieteni, fac o grupă împreună, nu? Da. Da, facem înscrieri tot timpul anului, la adulți... Ia să vorbesc eu cu 6 prieteni, dar poate convin să-mi plătească ei cursurile care... La adulți, grupele încep în ianuarie, în mai și în septembrie. Iar la adolescenți e mult mai frecvent. Anul trecut cred că am făcut 6 grupe de adolescenți. Bun, da, adolescenții au doar grupă de începători, nu? Adică la... Nu. Uite, încă o schimbare. Deci nimeni mai băgat să grămadă. Nu, la adolescenți ne apropiem destul de mult de structura de la adulți, adică o grupă de începători, adolescenți începători, unde îi descoperă ABC-ul artei actorului, se joacă, se distrează, lucrăm exerciții din zona asta de improvizație, destul de mult comunicare. Iar la final avem un curs cu porțile deschise, uite, și asta e o noutate. Invităm părinți, ei își pot chema prieteni, colegi, așa, și le arătăm un pic din ce am lucrat cu adolescenții. Apoi cine vrea merge la avansați 1. La avansați 1 e primul modul la care ei lucrează un spectacol de teatru. Bun, dar lucrează doar cu adolescenți, adică nu îi mai amestecați cu adulții, nu? Nu. Sunt paliere complet separate, adulți, adolescenți. Bun, și adolescenții sunt până la cât? Până 18 ani, nu? Noi zicem oficial, dacă te uiți pe paginile noastre, 13-17 ani. Ce am observat că se întâmplă sunt două aspecte. Primul aspect este că oamenii care ajung la noi ajung să facă 18 ani, sărbătoresc majoratul cu noi și nu mai pleacă. Mai rămân un pic. Așa, adică în prezent avem 2 cursanți care au 18 ani și încă sunt activi în grupa de adolescenți. Și am mai observat un lucru, cred că adolescența a început să înceapă un pic mai devreme. Mai devreme? Da, pentru că vin mămici, tătici cu adolescenți de 12 ani și jumătate, care deja nu se mai regăsesc într-o grupă de copii de 10-12 ani, știi? Și atunci preferă să vină.
Da, 12 ani și jumătate am mai făcut excepții, dar în urma unor discuții cu părinții și cu copilul în cauză să ne asigurăm că... Da, în sens invers. De exemplu, dacă are unul 18 ani și vrea să se mai facă o grupă de avansați, ne scrieți? Sau înscrieți la adulți? Depinde. Dacă el este într-o grupă de adolescenți dintotdeauna și vrea să mai rămână 18 ani, 19 ani, poate să rămână că e o energie a grupului acolo și o gașcă formată. Da? Dacă vine cineva de la început de 19 ani, este îndrumat să meargă la adulți. Ok, și care este, am o curiozitate, vârsta maximă la adulți? Nu există. Nu, efectivă. Cursantul... Da, cel mai în vârstă, nu pot să zic cel mai bătrân. 62. Wow. Da. 62. Da. Omul e la pensie, bărbat sau femeie? Femeie. Deci o doamnă la pensie și vrea să facă cursuri de actorie. Da, e deja... Da, a avut tangențe cu cred că are puțin mai mult, de fapt, acum că mă gândesc, pentru că este la noi din 2022, deci face 3 ani de experiență în acest domeniu, fără pauză. Deci s-a ținut de treabă perfect. Vreau să văd. Va trebui să... Bun, discutăm. Da. Să vă duci pe... O să ai o surpriză foarte... Da, s-a avut tangențe cu teatru ceva? Nu, nicio legătură. Adică eu mă gândesc că, de exemplu, o astfel de persoană ar trebui să fie o persoană, nu știu, a fost garderobiere sau ceva la teatru și vă să fac... Nu? Nu. N-are nicio legătură cu o domeniu artistic. În tot ce... Adică la nivel de pasiune, sigur, dar altfel nu a lucrat în acest domeniu, pot să-ți spun cu siguranță. Da. Interesant. Da. Hai să ne spui acum despre Cristina Apostol ca spectator de teatru. Ca spectator, da. Ești pretențioasă? Am văzut mai pretențioși decât mine. Mult mai pretențioși decât mine, nu. Hai să pun întrebarea aia pe care o pun și majoritatea actorilor mi-au spus că nu. Tu pleci din sală dacă nu-ți place spectacolul? Nu. Niciodată? Nici la pauză? Nu. Ok. Înțeleg că e răspunsul general valabil? Da. Majoritatea actorilor asta mi-a spus. Că nu știam. Dar de ce oare om fi așa? Respectul față de story... Tocmai mi-a zis Gabriela probabil până înainte Da. că ea respectă atât de mult actorul de pe scenă încât nu ar vrea să-i facă așa ceva. Da. Cred că mă gândesc mult la faptul că s-a investit acolo un timp, o energie, un efort, o muncă de echipă și nu. Uite, de exemplu, mi-a făcut o observație că săptămânile trecute eram la Teatru Evreiesc și am plecat la aplauze. Oh! Cum ai putut? Eu trebuia să ajung la teatru. Era un spectacol dimineața la 11 și eu trebuia să ajung, dura 3 ore, 2 ore jumate, până la 13:30 și la 14 trebuia să ajung la Elisabeta. Așa că eu, și mi-am dat seama că e și o ieșire pe stânga și am traversat scena și am plecat. Și ai fost observat și ne-a comentat cineva pe Facebook. Interacțiunea pe care mă cunoșteam, dar probabil ea mă cunoșteam. Da, vezi, deci, remarcat. Eu n-am plecat în timpul spectacolului, dar tot mi s-a făcut observație. Zic, e grav, Da, nu plec. Ne recomand scrie spectacole? Da, Femei de Manhattan. Nu. În care nu joci tu? Spectacolele de la Teen Media. Dacă vă recomand un spectacol și care să nu fie de la Teatrul în Culise sau cum... Hai să le luăm separat. Întâi recomandă la Teatrul în Culise. 1 sau 2 spectacole. O să vă spun care este spectacolul meu preferat de la Teatrul în Culise. Este Colecționarul, regizat de Alex Vlad. Cu Patricia Ionescu și Dorin Enache. Se mai joacă? Ar trebui să se mai joace. Cred că se joacă mai rar. Dar este un spectacol pe care eu l-am văzut cred că de 3 ori, cel puțin, de fiecare dată la Teatrul în Culise. Știu că a fost găzduit la un moment dat și de Teatrul Național, dar este spectacolul meu preferat și din nou punctez că atmosfera acestui spectacol la Teatrul în Culise nu se compară cu nimic. Eu nu vreau să fac spoiler, dar nu o să mă duce. Așa, da. Dar l-am văzut o singură dată. Da, deci vi-l recomand.
Un alt spectacol pe care îl recomand de la Teatrul în Culise este Clinica Sinucigașilor. Este un spectacol regizat de Cristi. Cred că este cel mai longeviv spectacol al teatrului, un text de Gabriela Mihalache. Știu că eu am văzut o altă variantă pe vremuri care se juca la Godot și am înțeles că l-a refăcut. Clinica Sinucigașilor? Da. Nu, cred că te referi la Blue Room. Da, Blue Room. Da. Clinica Sinucigașilor este, cred eu, sper să nu mă înșel, unul cel mai longeviv spectacol, are 10 ani, vi-l recomand, e o comedie neagră. Se mai joacă. Pune pe gânduri, da. Ok, hai să vedem acum 3 spectacole care nu sunt. Care nu sunt. Aoleu, aici mi-a dat foarte greu pentru că BAM, Pălăria de Auditor, din ianuarie până în aprilie am lucrat cu alte gânduri mai degrabă non-artistice, deși auditul și actorii au niște lucruri în comun. Ce vreau să zic e că nu prea am mai mers la teatru în ultima perioadă. Ba da, am fost la Teatrul Nou și am văzut Deziubire. Așa. Un text pe care îl știam deja, mi-era cunoscut. Este regizat de Alex Vlad și vi-l recomand. Ok. Ai văzut că regizează și la Teatrul Nou? Nu știu. Acest proiect este regizat de el la Teatrul Nou, da. De la alte teatre. Un spectacol care mi-a plăcut mie foarte mult, dar nu știu dacă se mai joacă. Este O cursă de șoareci de la Teatrul Național. Se joacă, l-am văzut recent și mi-am dat seama că îl văzusem în 2017 și l-am văzut anul ăsta, în 2025, în martie sau în februarie. Eu l-am văzut sigur nu anul ăsta, deci mai în urmă. Mi se pare un spectacol extraordinar. Am avut și pe Răzvan Oprea, care joacă, are rol dublu. L-am avut aici invitat. Și el mi-a zis, trebuie să vii să... Și când m-a întrebat dacă l-ai văzut cu mine, eu nu aveam două să știu, că l-am văzut în 2016 sau 2017, două de să mai știu cu cine era atunci. Da, nici eu nu mai știu să spun cu cine așa, dar m-a impresionat și cu siguranță o să-l revăd. Asta. Și TNB-ul acum, de data recentă, dar mult timp, ei puneau pe site efectiv distribuția, dar nu ziceau cine va juca în data X, cine va juca în data Y. Aha. Și sunt mulți actori pe care, unul, că nu-i știi și doi, cum sunt machiați, nu știi cine a jucat. Da. Și este foarte trist. Adică, eu, de exemplu, aș vrea să revăd un spectacol, dar să văd cu o distribuție decât cea în care l-am văzut. Ceea ce mi s-ar părea mai logic să spui, adică așa atragi publicul, nu? Spunând de la început, uite, acum va juca X, acum va juca Y, deci are sens să te duci să-l vezi pe X pe Y. Apropo de asta, uite că am fost acum recent tot la Teatrul Nou, iată, să văd Cu moartea la doctor. Este, cred că, unul dintre spectacolele mai noi, în care joacă, tot așa, e o dublă distribuție și voiam să văd pe Claudia Moroșanu și am scris înainte, joci tu azi? Și nu știu, nu? Ba da, am nimerit. Bun. Am nimerit. Dar făcai tendința să merge tot la teatre independente, mai degrabă decât la cele de stat, nu? Da, și cred că știu de unde vine chestia asta. Mi-a mai amintit un spectacol pe care mi-a plăcut foarte mult. Artă, cu Ionuț Iftimiciuc și Răzvan Ilie și ajută-mă, îmi scapă numele celui de-al treilea actor. Cu Ionuț Iftimiciuc și Răzvan Ilie. Eu l-am văzut găzduit la TNB. Și eu în asta. Da. Mi-a plăcut. Foarte bun. Da, văzut și varianta cealaltă, varianta celebră la Bulandra. Cu Șerban Pavlu, nu, n-am văzut-o. Ok, da. Toată lumea compară și zice că ăla cu Pavlu e mai bun, mai... Mie mi-a plăcut asta, sincer. Și mie mi-a plăcut asta. Dar și mă feresc de comparații. Bun, dar zi-mi de tendința ta de a avea. Tendința, da, pentru că mi se pare că mediul independent merită mult mai mult decât decât ceea ce beneficiază acum și mi se pare că ar fi important ca oamenii să înceapă să dea o șansă mediului independent. Pentru că cred că
majoritatea oamenilor care merg la teatru au interesul ăsta, au câteva repere foarte clare în minte și mă refer aici la teatrele de stat, cum e, nu știu, TNB, Odeon, așa, foarte bine înrădăcinate în minte și atunci cumva au predilecția să se ducă direct să caute un spectacol pe site-urile acestor teatre. Că știi scandalul că TNB-ul la un moment dat n-a mai afișat pe site la program spectacole găzduite. Știu. Problema era că unii chiar pentru asta plătesc, ca să apară pe site-ul ăla. Pentru că sunt spectatori care cumpără doar de pe site-ul TNB. Da, pentru că există această predilecție, acest obicei, nu știu cum să-i spun, dar cred că mediul independent ar avea nevoie de o șansă, pentru că sunt proiecte foarte bune, spectacole foarte bune, actori foarte buni, chiar dacă sunt tineri. Mi-a zis cineva chiar ieri că acum mai e altă problemă, de exemplu, o zi de luni, când la TNB sunt spectacole găzduite. Dacă se joacă Regina Mamă cu Marius Manole, la Sala Mare nu mai vine nimeni la celelalte. Da, se canibalizează. Da. Și mai ales Sala Mare, ei au avut și 2 spectacole la 17 și la 20. Trist. Da, este trist, dar eu sunt optimistă. Adică sper că lucrurile vor evolua. Dar vezi o tendință pozitivă? Cred că pe măsură ce apar proiecte în mediul independent, pe măsură ce mediul independent nu se lasă, ca să zic așa, cred că începe să devină vizibil. E posibil să devină mai degrabă vizibil la oamenii dintr-un segment de vârstă mai tânăr, în prima fază, dar da, sunt optimistă. Depinde, eu am observat că depinde și de teatru și de actori. De exemplu, sunt unele spectacole și unii actori care atrag public în vârstă. Eu am fost recent la spectacolul Carmen Tănase la Luceafără, un public foarte în vârstă. La fel la Sala Gloria, care pare un teatru de cartier și pare oameni mai în vârstă ca public. Da, nu știu, vezi tu. Spectacolele independente, amândouă. Aici s-ar putea să apară Carmen Tănase este arhi-cunoscută și atunci s-ar putea să atragă și segmentul de vârstă să fie atras de persoană, de actor, în cazul. A fost mai de mult, de exemplu, în aceeași situație la Sala Dales un spectacol Gabriel Fătu. Care la fel, probabil adusese din zona lui. Da, repet, spectacol independent. Vorbim? Da. Fiecare caz este spectacol independent. Eu pot să-ți spun din ce am observat așa ca dinamică la teatru în culise și la teatrele independente la care mai merg, uite, și la teatru nou, persoane mai tinere care vin în gașcă. Pare ideea asta de... Să știi că am observat pe teatru în culise are un public foarte tânăr. Da. Și cumva, când se duce la TNB, parcă e public mai vârstă. Da, așa. Dar uite, e o întrebare, mi-a semnalat cineva din public și, semnalarea e de mult. În București nu prea mai sunt festivaluri. Nu vă gândiți și voi în culise cu Teen Media, cu alții să faceți organizații. Adică, de exemplu, în afară de FNT, mai este Undercloud-ul și mai este Fringe-ul, Radu Popescu. Da. Au murit Festim pe Bulevard, a murit X-Festul anul trecut, nu s-a mai ținut, nu știu, anul ăsta. Nu știu nimic. Pot să spun despre Teen Media ce am îndemarat și uite, asta este încă o schimbare, apropo de întrebarea ta de mai devreme. În 2023 am pus la cale prima ediție a festivalului aniversar Teen Media. Se numește Aici Acum, dar este festivalul nostru, al comunității Teen Media. Deci toată comunitatea e implicată. Anul trecut au fost 4 zile și 8 spectacole. 2 pe zi. Chiar 3 pe zi. Și anul ăsta o să fie în perioada 18-21 septembrie. Deci e deja fixat. Profit de ocazie să te invit deja. Da, vom celebra 16 ani de Teen Media, iar Teatrul în Culise de anul trecut, și asta este o schimbare, a avut acest eveniment cu Zilele Teatrului în Culise.
S-a desfășurat undeva în decembrie, dacă nu mă înșel. Sigur, nu este un festival cu tot ce înseamnă, nu știu, festival la care participă mai multe proiecte din diverse locuri, se adună, există un premiu, așa. E mai mult showcase, să zic. Da, sunt așa, interne. Păi nu, asta zic, denumirea de showcase înseamnă că experienți oferta internă, oferta proprie. Da. Dar mă gândesc la un festival, să aduceți, nu știu, trupe independente și din provincie. Că avem teatru independente, mă gândesc la Reactorul Clujan, mă gândesc la, nu știu, Aoleu Teatru din Timișoara. Da. Ideea e bună, implementarea, nu știu exact cât de facilă ar fi. Eu întreb. Dar să-și facă cineva curaj și noi participăm. Uite, a anunțat recent Axel cu Teatrul la Mustață, care are un festival în iulie. Axel este al treilea actor din artă. Axel? Așa. Gata, m-ai ajutat să-mi amintesc. Da, am văzut anunțul. Este într-un weekend din iulie, în care eu sunt puțin ocupată cu alte evenimente tot la Teen Media, dar vedem, pentru că suna bine. Profit de ocazie să spun că vom avea un proiect foarte îndrăzneț cu o grupă de adolescenți. Vom avea un proiect la care vom lucra din perioada următoare și spectacolul care va rezulta va fi găzduit de Teatrul Național. Da, eu fix în weekendul ăla, eu sunt implicat în proiectul lui Axel. Înțeleg. Deci nu... Ce să facem? Ce să facem? Dacă ați ajuns același weekend în iulie... Așa s-a nimerit, da. Dar spunem că ai tot pomenit de teatru în culise, de spectacol de teatru în culise. Care este exact relația actuală între Teen Media și teatru în culise? Inițial erau aceiași om, Cristi Bajoră. Da, era același om în spatele ambelor business-uri, să zic așa. Ambele entități, da. Da, cum se întâmplă acum? Sunt oameni diferiți în spatele fiecărei entități, adică Teen Media și teatrul în culise, dar ne desfășurăm activitatea în continuare în același spațiu, binecunoscutul teatru în culise. Păi bun, dar voi plătiți chirie teatru în culise? Voi care? Teen Media, voi Teen Nu, noi Teen Media și cu ei teatrul în culise plătim amândoi chirie către proprietarul spațiului respectiv. Ok, împărțiți. Deci împărțim frățește o anumită sumă de chirie. Teatru în culise chiar deține acel spațiu? Nu, este un spațiu închiriat. E un spațiu închiriat, da, ok. Da. Și ne împărțim obligațiile de plată și avem... sunt și beneficii pe care vin de la teatru în culise spre Teen Media și invers. Ok, am văzut că teatru în culise are și spectacole pe care le găzduiește din alte teatre. Da. Am mai văzut acum un proiect era ceva cu Eduard Cărlan și nu mai știu ce, în mai-iunie, nu mai știu exact. Îmi scapă informația, dar... Formalitatea site era acolo, era programul. Da. Mai apar și genul ăsta de evenimente găzduite. Da. Bun, zi-ne de filme. Ai jucat în vreun film, măcar scurtmetraj? N-am jucat într-un film. Dar nu te-ai dus la castinguri sau n-ai fost aleasă? Nu m-am dus niciodată la un casting pe partea de film. Da. Ce? Nu te vezi actriță la film? Nu știu. Când eram la facultate, nu știu ce să răspund. Când eram la facultate, mi s-au spus două lucruri pe care le-am ținut minte. Nu știu dacă mă ajută sau mă încurcă. Primul lucru care mi s-a spus a fost că am o față bună de film. Deci, referința a fost doar pentru față. Al doilea lucru care mi s-a spus a fost că e posibil să fiu poate prea expresivă pentru camerele de filmat. O să vedem. Da. O să mă uit la acest podcast cu atenție să-mi văd expresivitatea. Dar de ce, dacă spune cineva că ai față de film, presupui că pentru că n-a zis de corp e de rău? Adică... Nu, n-am presupus. Am luat-o ca pe ceva bun. Al doilea comentariu l-am luat ca pe ceva so-so, știi? Da, e o chestie pe care o poți, nu știu, îndrepta, nu știu. Da, dar n-am avut genul ăsta de experiență, dar nici n-am făcut pași spre genul ăsta de experiență. Adică să fiu cinstiți. Da, ai avut-o și din vina ta. Și din vina mea. Recunosc că mi-asum. Bun, dar vine acum la ce filme te uiți? Și dacă te duci des la cinematograf? Nu, mă duc rar la cinematograf. Nu m-a întrebat de ce, că nu știu să-ți spun. Cred că pur și simplu prefer să merg la teatru când am un timp liber. Diferența este că la cinema te poți duce și, nu știu, sâmbătă la 12. Corect. Dar nu se întâmplă.
Doamne, ultimul film pe care l-am văzut, îți ziceam înainte că nu sunt deloc... nu prea am mai văzut filme în ultima perioadă. Cred că ultimul film pe care l-am văzut a fost Anul Nou care n-a fost. La cinema zici? Nu, pe platforma... Netflix? Da, pot să zic, pe Netflix, da. Ok. Da. Și ți-a plăcut? Da. Am fost la cinema ultima oară, mi-aduc aminte în timp ce vorbesc, la filmul lui Ben Deac. Cum se numește? Căsătoria, da, am fost. Dar vreunul din ele te-ai fi văzut în vreo te-ai fi văzut jucând în ele? Nu m-am gândit la asta. Nu știu, mi-au zis 2 sau 3 actori că când se uită la un film atunci își imaginează uneori că aș putea juca eu în el, să pot juca mai bine sau... Ce tare! Nu m-am gândit. Răspunsul o să fie nu, că nu, dar uite, mi-ai dat o temă de gândire. Dacă mă regăsesc în vreun personaj. Uite, de exemplu, curiozitatea mea e când văd un rol dublu, da, distribuție dublă, când zic, bun, când joacă colegul tău sau colega ta, nu te gândești că tu ai fi jucat altfel? Dai? Am avut experiența asta la spectacolul de licență de la facultate. Am avut rolul meu a fost dublă distribuție. Cu cine era? Cu o colegă, Roni Costache. Și știu că am zis atunci că nu vreau să particip la repetiții, nu vreau să văd nici cum iese în distribuția cu ea și că nu vreau să văd nimic de la repetiții pentru că nu știu, aveam chestia asta. Da. Să nu te influențeze. Da. Dar ea a venit când ai jucat-o? Nu cred, nu. Probabil și ea gândea la fel. Nu mai știu dacă a declarat sau nu, dar probabil și ea gândea la fel, da. Și știu că am jucat eu prima, am jucat în zile diferite, am jucat eu prima și apoi ei au jucat a doua zi cu ea și m-am dus să văd spectacolul, dar când știam că gata, a trecut la mine, ce era de trecut, să nu mă influențeze în vreun fel, nu știu la ce mă gândeam eu, da. Bun, te-ai gândit vreodată să fii regizoare? Nu. De ce? Ești trainer pentru adolescență, adică trecerea la regie mi se părea cumva naturală, nu? Întotdeauna m-a atras zona artistică în sensul actoriei și poate și zona artistică în partea asta de, nu știu, mai superficială, dacă vrei, sau nu știu cum să-i spun, modă, haine, accesorii, zonele astea. Zona de regie nu o simt atât de aproape de mine. Nu am fost implicată până acum în zona de regie pe partea asta Latin Media. Acum, eu am venit la podcastul ăsta fix într-o perioadă în care se întâmplă atât de multe lucruri Latin Media și demarăm atât de multe proiecte care sunt doar pe foaie și sunt nevoită să zic despre ele. Bun, în perioada următoare o să avem niște proiecte la grupele de adolescenți unde sunt șanse foarte mari să mă implic pe partea de regie. Într-adevăr, ar fi o premieră. Dar nu este pentru mine o zonă pe care să mi-o doresc în mod deosebit. De scris, ai scris vreodată? Mă gândesc la dramaturgie, dar nu numai? Nu, doar în jurnal. Bun, dar povestiri, poezii, nimic? Nu. Dar ce cărți citești de obicei și cât de des citești? Cât de des citesc, depinde de perioadă. Sunt perioade în an în care nu citesc absolut nimic pentru că fac audit. Și sunt perioade din an în care mă eliberez și atunci toate celelalte lucruri la care am pus pauză din toamnă până în iarnă încep să aibă prioritate pentru mine. Și asta ce perioadă e? Asta e perioada în care tocmai ce m-am eliberat cu auditul și începe să fie o perioadă în care mă concentrez extraordinar de mult pe tot ce înseamnă teen media și celelalte lucruri. Așa că cel mai probabil o să merg mai des și la teatru, în mediul independent, că la celelalte teatre oricum stagiunea se închide. O să și citesc mai mult și în general o să am mai mult timp. Ultima carte care te-a impresionat? Ultima carte care m-a impresionat... Nu știu dacă m-a impresionat. Am acest obicei, care nu știu dacă e bun sau prost, încep mai multe cărți în același timp, când mă văd stăpână pe timpul meu. Am citit, m-a
prins și pe mine microbul ăsta cu seria Menajera. Nu știu dacă știi de el. Da, și ce de prima carte? Prima carte, coperta albastră, da? Povestea slujitoare, zici, nu? Da. Și sunt în curs cu 2 cărți pe care le-am început anul trecut și nu le-am terminat, o să le termin acum. Una se numește Arta prieteniei, este în zona asta mai... Ceva ce nu citesc eu, absurd, nu? Nu? Despre prietenie sau zona asta de cărți de dezvoltare personală? De dezvoltare personală. Nu. De ce? Eu citesc ficțiune. Da? Eu sunt cu ficțiune, adică eu vreau să-i... De ce să citesc despre lumea în care oricum trăiesc? Vreau să citesc într-o lume în care nu trăiesc și că mi-aș dori să trăiesc. În principiu nu vreau să trăiesc în lumile pe care le citesc eu, că sunt cu criminali sărie și chestii de genul, deci... Da, e interesantă și îmi pare rău că nu am terminat-o, tocmai de aceea o să mă întorc la ea, sunt pe la... Așa, și a doua pe la jumate. Te zici că sunt 2 pe care le-ai terminat în trecut. Din seria asta cu Menajera. Ok, aia a doua. Da. Bun. Ce pasiuni mai are Cristina pe ăsta? Ce pasiuni mai am? Partea asta cu de fashion, să o numim așa. Femei de Manhattan. Da, iată, se leagă. Da, am făcut și un curs la un moment dat când aveam timp, tot primăvara. Tot dintr-o curiozitate, voiam să văd cum se întâmplă, ce se întâmplă, ce spun specialiștii despre cum să asortezi culori, texturi, habar n-am. A fost interesant. Perfect. Este un curs pe care dacă l-aș face, știi ce după aia? Bun, și acum cuvânt calc tot ce am făcut. Dacă albastru cu verde și cu roșu se combină, nu, perfect. Dacă aveți și galben, merge? Verde? Da, a fost un curs interesant. Am avut și probă practică, am făcut și analiză de ținute din seriale sau filme faimoase. Analizezi ținuta mea de azi? Da. Mi se pare că este o ținută îndrăzneață. Mi se pare că ai mers pe tonuri diferite de albastru, da, de lim și culoarea de bază a cămășii și asta dă un plus de eleganță ținutei, pentru că este bine să asortezi tonuri diferite din aceeași culoare. Uite, și eu mi-am luat tot albastru cu blugi, vezi? Și nu te faci că nu vezi Adidas. Da, n-ajung până acolo cu privirea, este în regulă. Și cu negru e voie, nu? E voie, nu cred în ideea general valabilă că negru merge cu orice. Mie mi se pare că nu merge chiar cu orice, dar e la îndemână. E la îndemână, da. Altă pasiune? Asta, așa, ce mai place? Mă atrage zona de make-up, la un moment dat mă gândeam să fac un curs în direcția asta, dar... Dar orice pasiune la tine trebuie să termine un curs? Cred că îmi place să învăț și să descoper. Așa? Da, dar aici experimentez pe mine de fiecare dată când am ocazia și când am timp pe partea de... Și a treia pasiune? Mai am alte pasiuni. Stai să mă gândesc. Deci, actoria, auditul se pune la pasiune, oare? Nu, ai meserie. Da, dar îmi place. Nu știu, cred că atât. Bine, sunt astea clasice. Să mă plimb cu prietenii, Să gătești, nu știu. Absolut deloc. Păi să... Nu, să mănânc, poate. Nici să vede. Da, mulțumesc. Nu, n-am nicio legătură cu gătitul, dar sunt foarte norocoasă pentru că prietenul meu gătește foarte bine și place să fac asta, deci este perfect. Și cu ce te-am amenințat înainte de interviu? Cu mai multe lucruri. Despre ce vorbim? Despre bancul pe care trebuie să-l spui. Doamne, nu știu niciun banc, jur, nu știu niciun banc. Sunt praf. Care este diferența dintre un regizor de teatru și Dumnezeu? Dintre un regizor de teatru și Dumnezeu. Care? Dumnezeu nu se crede regizor de teatru. Este bacul meu preferat pe care trebuie să-l spun. Îmi place. Mă las să-l scriu și să-l preiau pe ăsta mai departe în cazul în care mă mai întreabă cineva de vreun banc. Cum adică, dar ce-i bancul meu? Zi-mi la vis sau cine? Tocmai ți-am zis că habar n-am, nu știu, nu rețin, trec pe lângă. Atunci diferența dintre o pizza și un actor. Aha, o pizza și un actor. Zi, vreau să știu? Hai, zi! Pizza poate hrăni întreaga familie. Ce urât!
Asta pentru că n-ai spus tu, parcuri. Un actor din mediul independent. Asta mă gândeam și eu. Merge să-l adaptăm? Dacă nu zici banc, zic și bancul cu studentele la ASE. Îl știu pe ăla, probabil. Tot de la tine. Evident. Nu? Da. Da, bine. Păi m-ai prins, n-am fost și la ASE, ce să mai... Deci cum se numesc studentele la ASE? Trase... Este bun. Legenda e adevărată? Am reținut ceva. Legenda. Nu știu, tragă să spun. Cubila. Nu știu ce să spun. Noi aveam glume mult mai hardcore de atât. Da? La sociologie, da. Noi ziceam că la ASE examenele se dau cu precădere oral. Dar mă rog. Foarte urât. Nu comentez, nu răspund la provocări. Și când eram într-un grup, era cineva la ASE, un tip sau o tipă, ziceam, tu ai probleme cu bila? Nu, e la locul ei? Da. Da. Cam atât, nu știu. Cam astea sunt, da. Profesoară, ți-ai dori să fii? Să dai note? Profesoară? Nu neapărat. Adică mi-ar plăcea să fiu profesoară, îmi place să predau la adolescenți, dar nu le dau note. Da, și ca cu vei da note, nu? Mă gândesc, da. Vei începe cu tine. Da. Ce notă meriți pentru prestația de astăzi? Pentru prestația de astăzi, trebuie să-mi dau o notă acum. Da. Mă gândesc că nota ar putea să difere în momentul în care o să văd ce a ieșit. O să scriu în comentarii. Nu? Adică poate să fie înainte și după. Acum la cald. Da. Eu m-am simțit foarte bine, recunosc că am avut emoții. Nu știu cât s-a văzut sau nu s-a văzut. Ți-am zis de la început că am emoții. O să-mi dau nota 9, pentru că nu cred în perfecțiune. Și eu ce notă merit pentru prestația de azi? Pentru prestație, tot pentru ținută. Super! Pentru prestația de azi, 9,5. Și pentru ținută? Pentru ținută, Te rog să te idezi. voi fi consecventă, tot 9,5. Și podcastul la modul general, ce notă merită? Podcastul merită nota 10. Deci crezi în perfecțiune, bravo. Până la urmă, dar din imperfecțiuni. Da, ne spui la capitolul ăsta ce alte interviuri ai mai văzut? Ai zis cu... Am văzut interviul cu Claudia Roșanu, am văzut interviul cu Alex, evident, Primul. începutului la Teatrul în culise, în care ați atins puțin, de fapt, și un proiect al Teen Media, spectacolul pentru copii, fabricat de ciocolată. Eu inițial despre asta voiam să vorbim și numai despre asta, dar mă rog, cred că am povestit. Da, cred că da. Deci eu inițial, în weekendul ăla trebuia să văd 2 spectacole pentru copii. Da. Și eu îmi propusesem să iau 2 interviuri, să fac primul episod să fie cu ambele interviuri. Și Alex Vlad a avut chef de vorbă și a durat 45 de minute. Și s-a terminat planul tău? Și era să zic, păi și eu ce mai fac? Dacă mai găsesc pe rutea, vorbesc pe atunci, ce fac? Dar nu i-ai spus? Nu, el nu știa. Eu l-am lăsat să vorbească. Flavo. Eu aveam niște lavaliere și alea n-am știut, telefonul nu le vedea și am luat fără lavaliere interviu. Ok. De-aia s-au dat de prost. Aha, da, se simte un pic... Da, dar era la început. Da. Orice început e greu. Așa, deci Alex Vlad, Claudia Mărășanu. Așa, cu cine am mai văzut? Cu Ioana. Ioana Cu Nichita. Ioana. L-am ratat pe cel cu Dorin, aparent, dar o să revin. Nu știu. Cam atât, cred. Cu ăsta cel mai lung. Cred că a fost cel mai lung, care l-a avut recent. Da, Eduard Petru și Ghigiră. Da, cam astea îmi vin acum. 2 ore aproape. Da, ați depășit record. Astea îmi vin acum în minte. Ce întrebare am ratat eu azi? Ce întrebare mai pune Cristina Apostol dacă ai fi în locul meu? Oho! Trebuie să spui o întrebare să și răspunzi la ea. Să și răspund la ea? Păi dacă tot te întrebi. Doamne, mi-ai dat foarte greu. Da. Să mă gândesc. Ce întrebare mi-aș pune? Cred că m-aș întreba cum o să arate vara asta pentru mine și cum o să reușesc să organizez toate proiectele pe care mi le-am propus și care nu sunt puține. Asta e o întrebare. Și nu ne răspunzi?
Păi nu am un răspuns final, pentru că încă lucrez la asta deja de vreo 2 săptămâni împreună cu echipa de Latin Media. Ne-am propus foarte multe lucruri. Proiecte mișto, proiecte frumoase, dar care necesită timp și energie și trebuie să vedem cum le facem loc tuturor, inclusiv munca pentru festivalul din toamnă de care îți spuneam, inclusiv evenimentul cu copii găzduit de Teatrul Național. Asta ar fi o întrebare, cum o să reușim să le punem pe toate și să iasă bine. O altă întrebare pe care mi-aș pune și la care încă nu mi-am găsit răspuns, dar uite, poate fi un subiect, dacă cred în chestia asta cu zodiile, care ar putea să aibă un impact. Ia spune. La asta. Și știi că e culmea că poate să ce am ratat-o, interviul este luat pe data de 7 mai Da. Și pe 9 mai este ziua ei de naștere. Da. Așa că chiar trebuie să ne spui de zodie. Este zodia azi, cum mai este încă Taur. Da. Taur, da. Crezi? Sunt persoane cu care m-am tot întâlnit frecvent și care tot ridică acest subiect. Ce zodie ești, Taur? Băi da, deci ești încăpățânată, că e semn nu știu de care nu știu ce, care nu știu cum. Știi? Așa e? Și asta e că uneori stau, ascult și mă gândesc, da, pe chiar sunt un pic așa și un pic așa, da, are sens. După aceea mai caut eu niște lucruri și văd că da, aici nu, asta nu seamănă cu mine, știi? Și așa tot timpul pendulare. Crezi în compatibilitatea între zodii? Adică Taurul se potrivește cu... Nu am cercetat atât de departe subiectul, nu știu. Prietenul, ce zodie? Vărsător. Vărsător. Okay. Da. Habar n-am. Uite, n-am căutat absolut niciodată. Căutăm la final. Și nu știi care e cea mai mișto zodie? Ba da, Taur. Ești de cum fi zodie toată la viața asta. Pentru mine vreo întrebare? Da. Ce te motivează să faci lucrurile pe care le faci? Asta e cea mai bună întrebare. Nu știu, motivația tot timpul o găsesc din interior și eu am o chestie, foarte rar renunț la ceva ce am început. Eu încep foarte greu, deci și podcastul ăsta m-am gândit de nu știu câte ori, proiecte pe YouTube și alte alea, dar odată început, eu sunt omul care nu vreau să renunț. Cum adică să renunț? Adică să arunc ceva? Nu prea pot. Ok, l-am început, am făcut o prostie, dar eu sunt persistent în prostia mea. Adică tezul George Călinescu zicea că doar băul e consecvent. Eu sunt ca ăla. Da. Da. Mai am o întrebare pentru tine. Uite, era doar una, da. Hai, uite. E ziua ta. Mulțumesc. Teatrul independent sau teatrul de stat? Cum vezi tu? Eu nu fac distinție între teatrul independent și teatrul de stat. Bun. Pe de altă parte, mie îmi plac producțiile creative și, hai să zicem, teatrul nou. Între teatrul nou și teatrul clasic prefer teatrul nou. Faptul că găsesc mai des în teatru privat sau în teatru de stat, pentru mine e irelevant. De exemplu, teatrul privat la mine este și un teatru ultracomercial cum e Elisabeta. Da. De mă duc. Da. Dar este și teatru experimental. Dar găsesc spectacole experimentale și la TNB și la Odeon. Pentru mine e relevant că spectacolul experimental care mi-a plăcut e într-un teatru privat sau într-un de stat. Adică deci dai șanse proiectului în sine. Da, proiectul în sine. Da, uite, sunt proiecte acum la Teatru Masca. Și sunt inclusiv spectacol independent, inclusiv producția de teatru în Masca, pentru mine e tot aia. Mă duc la Teatru Masca și văd un spectacol. Nu-mi place, nu-mi place. Ăla e teatru independent, ăla e teatru de stat. E aceeași lucru. Ok, nu o să fac ceea ce fac alții, mă duc doar la TNB. Aia e într-adevăr o greșeală. Dar și la TNB. Eu m-am dus, am văzut acum un spectacol independent, mâine am văzut un spectacol colecție proprie. Bun, deci de-aia te văd peste tot. Și în general mă vezi peste tot pentru că nu pot fi ratat. Voiam să spun că te urmăresc pe Facebook și... Na. Asta am zis și eu, dar poate cuvinte. Da. Bine, o lăsăm așa. Cam atât despre Cristina Apostol, cam atât pentru această săptămână. Până săptămâna viitoare, numai bine, iar am jos o record ca... Nu cred că e record, dar e mult? Da. Aoleu. Și azi am avut 2 interviuri cu 2 invitați care vorbesc mult. Asta înseamnă să inviți actori și actrițe. Dar, ca de obicei, ultimul cuvânt va avea invitata. Va trebui să-mi caracterizeze întregul episod într-un singur cuvânt. Un singur cuvânt. Stai să mă gândesc. Îmi vin mai multe cuvinte prin minte.
energic.